Deci un crab de 1,5 kg, care s-a îndrăgostit de mine și nu mai vrea să plece. O frumusețe de crab, un crab românesc, un colorit extraordinar. Ia uitați. Eu plec de lângă el și el vine spre mine. Fantastic. Până și peștii se îmblânzesc. Sper să nu fie o femelă. Ce nebun e! Intră bine! E pe dau la o parte și intră bine. Altul se ducea, știi cum? Dacă era dresat și nu era așa. Ce prostie! N-am văzut așa și o să bagă sub brață, bă. Știi ce plăcere e? O să încerc să-l las sigur, să ducă sigur, să vedem, pleacă. El tot e bine, bine. O frumusețe. Îți vine să te îndrăgostești de el.